O lăsăm așa. Sperăm să nu se usuce nisipul prea tare, să ne afundăm când vrem să plecăm. Dar cred că mai încolo, cred că arată o ploaie. Și dacă îi mai dă o ploaie mai diseară, atunci se mai tasează la loc. Bă, dar ce faină e senzația, niciodată n-am făcut așa ceva. Noi mai aveam un loc pe listă când coborâm un pic pe la jumătatea Danemarcei, pe coasta de vest. Dar nu știam că e și aici în nord, așa că îi mulțumim lui Bobby pentru recomandare. Nu știam de treaba asta aici. Am ajuns, dar se pare că lucrurile s-au schimbat un pic. S-a amenajat o parcare cu vreo 100 de metri în față de unde am fost noi data trecută, anul trecut cu motocicleta. A fost dus pentru că efectiv malul tot timpul se mută cu câțiva metri. Nu o să ridic nicio dronă. Gluga înapoi pe cap, că aici sus s-a schimbat povestea. Bună dimineața, dragilor! Salutare! Aici dubițarii motocicliști de la Lucifer Videographer, Iasmina și Robert. și vă salutăm din ziua 43, 3 august. Ciao! 2 septembrie. Am rămas în trecut, dar noi de fapt am revenit în prezent. Suntem pe tărâm stabil, cum ar veni. Suntem în Danemarca. Am trecut aseară cu feribotul de la Kristiansand la Hirtshals. Și am campat aici într-o superbă pădure, foarte aproape de Hirtshals, lângă Tornby. Este o pădure, o locație de unde se pleacă la alergat, ceva traseu de biciclete. A plouat, bineînțeles, când am ajuns, dar e frumos, acum avem soare. Avem soare. Vor fi 20 de grade, în sfârșit. Unde mergem? Acum am făcut traseu, o să avem mega traseu astăzi de 51 de kilometri. Da. Prima oprire o facem la Rubjerg Knudefyr, adică la acel far fain de pe malul mării, unde este un deșert, e ceva unic în zonă. După vom merge la ceva strand unde ar fi dușuri gratuite. Undeva în Locken. Și după? Ne-a recomandat Bobby, că îi mulțumim frumos, care ei sunt momentan în Italia, în concediu. Și ne-a recomandat să mergem la Blokus. Este o plajă renumită unde te lasă teoretic să intri cu campervanul și să campezi pe plajă. I-am scris acum dimineață pentru că am vrut să verific dacă nu cumva revin astăzi, mâine, poimine, pentru că noi anul trecut când am fost la ei, la Bobby și la Ina, în Hansholm, a rămas că o să ne vedem următoarea tură când ei au pisică, că și-au dorit foarte mult o pisică și o au, și noi ne-am dorit atunci foarte mult o dubiță. Și o avem. Și suntem și aici în nordul Danemarcei. Da, foarte tare. Dar ei sunt în Italia, bravo lor, bine că își petrec concediu într-un loc superb. Concediu plăcut. Și la drum. Haideți! Studiind acum traseul aici la plecare, zicea Smina, mă, este la 11 km de noi un Lidl. Dar nu mergem noi la Lidl, că n-am mai văzut Lidl de când. Nu mai fă reclamă, te rog frumos. Ne scuzați, nu facem reclamă. Dar noi suntem fani Lidl. Chiar au produse faine la prețuri bune, ne pare rău pentru voi dacă nu vă place Lidl, dar nouă ne place. Vă las cu un hyperlapse cu traseul până acolo. Am ajuns, am cumpărat, am ieșit, vă arăt. Scurt pe 2, fără prea multe explicații, 125 de lei, ceva mic dejun, pâine, șervețele, salam, tot felul, semințe, parmezan, iaurturi, bacon pentru paste, mini cola, uite, mici cumpărături. Am plecat deja de ceva timp de la Lidl, aveam 16 km de acolo până la far și ne-au mai rămas doar 7, așa că în foarte, foarte scurt timp
ajungem și ne bucurăm de vremea asta superbă, 18 grade, soare. Am ajuns, dar se pare că lucrurile s-au schimbat un pic. S-a amenajat o parcare cu vreo 100 de metri mai în față de unde am fost noi data trecută, anul trecut cu motocicleta. Acolo era așa o parcare neoficială, intra efectiv pe praf, pe nisip și acum s-a făcut așa o parcare ca și un loc de camping. Pare lumea campată aici. Mergem să ne interesăm, să vedem, trebuie să plătim probabil bilet, ceva. Uite aici ne scrie ceva pe tabla asta. Să vedem cam ce zic aici. Welcome to our destination, bam, bam, bam. Keep area clean. Bun, only empty așa, bam, bam, bam. Our camping and motorhome beaches, you will find a facility for safe accommodation. Stay overnight. Bă, poate e free. Nu știu, stai să vedem că am ajuns din coace și aici ne spune că să scanăm și să ne luăm bilet gratis. Hai să vedem ce bilet gratis ne luăm. Bun, l-am scanat. Hai să ne tragem deoparte că mai sunt și alții. După mai multe minute de citit pe aici, așa deduc că această parcare imensă e amenajată gratuit și poți chiar și rămâne peste noapte. Se poate scana acolo ca să primești intrare gratuită la mai multe facilități de aici din zonă, de pe zona de coastă, unde am fost noi la Tordby ceva, la Hirstals ceva, Bunker Museum, aici ceva. Și în rest scrie you're welcome, you can pitch your tent, your own mobile to park și așa mai departe. Deci cred că pur și simplu doar au modernizat. Uite, aici era anul trecut intrarea oficială, acum este închis și se vinea și lumea parca efectiv haotic și noi cu motocicleta abia am găsit loc. No, și avem vreo, cred că 1,5 km de mers pe jos. Super faină vremea, un pic bate vântul. Eu am luat drona cu mine, nu știu dacă o să pot să fac ceva. Oricum, eu vă recomand să intrați și să vedeți video de anul trecut când am făcut motocicleta. Las un link în primul comentariu. Acum, după ploile astea, tot nisipul ăsta e tasat. Ne apropiem. E destul de multă lume și acum. Data trecută a fost început de august, când am venit noi, era mai în plin sezon. Dar și acum e destul de multă lume. Uite ce interesant să vede înapoi. Tot acest nisip e dus de aici, de pe plajă cumva și formează aceste dune. Destul de recent a fost și mutat turnul ăsta. Nu știu exact câți metri. A fost dus pentru că efectiv malul tot timpul se mută cu câțiva metri. Tot vine încoace. Și era deja pericolul să se surpe turnul. Și l-au mutat mai spre țărm aici. Aici în fața turnului, foarte aproape de plajă, lumea scrie din cărămizi tot felul de mesaje, nume și după aia te duci sus în turn și le vezi. Uite. Ce fain. Bate cam tare vântul aici. Nu știu dacă o să pot să ridic drona, cred că e indicat. Uite-l pe Jacob. Dar nu înțeleg de unde sunt atâtea cărămizi. Mamă, ce interesant e coasta. Vai de capul meu. Vedeți? De aici de jos aduce vântul în permanență, tot sfărâmă din tot ce e aici și aduce în sus. Mă văd că au mai plantat tot felul de
tufe din astea, tot felul, ca să mai oprească din eroziune. De undeva din zona asta a fost mutat farul până acolo. Uite, aici în zona asta erau ceva clădiri, ceva construcții din cărămidă și uite că încep să se surpe. Cum dispare nisipul, cum dispare malul. Uite-te cum e surpat tot și aici sunt plin, de aici sunt luate cărămizile. Uite câte cărămizi aici. Toate nisip, uite cum stau toate ruinele astea. Pentru că pleacă digul, pleacă malul efectiv. Și se surpă. Incredibil. Puterea naturii. Superbă, superbă. Nu o să ridic nicio dronă. Repet, cadre din dronă de anul trecut. Numai dacă vă uitați la clipul ăla, e fai de cap, uitați ce e aici. Și gândiți-vă că eu sunt la 1,5 m față de sol, dacă o ridic mai sus. Și fix spre mare bate vântul. Știi cum e o ia? Veci nu mai găsesc. Haideți să reatacăm turnul. E destul de complicată urcarea. Uitați ce diferențe de nivel e aici. E o structură metalică înăuntru. Făcute scările astea în spirală. Aici e bine că mai avem probleme cu vântul. Gluga înapoi pe cap. Că aici sus s-a schimbat povestea. Hai să vedem. Cred că l-au acoperit. Aveam undeva sticker-ul pus. Nu se mai vede. Uite ce frumos e aici sus. Acolo e parcarea. Și așa vii până aici. Uai, ce fain e! Și uitați cât se întinde încolo deșertul. Chiar e super, super frumos. Și de aici de sus, vă spuneam că se văd toate denumirile alea acolo. Și în rest, mare, mare, mare. Gata. Hai înapoi tot drumul. Pas cu pas. Ne-am făcut doza de mișcare. Uitați aici o fotografie din 1919. Exact ce vă spuneam, uitați, două clădiri erau aici. Uite aici clădirile care toate s-au dărâmat. Fai, uite ce interesant. Uite aici vedeți deja când, uite, 2004, când erau rămășițe, 1995, încă, uite, erau clădirile, dar erau acoperite. Dar aici se vede cel mai bine că ăsta era locul lui inițial. Și gândiți-vă că tot ăsta de aici a dispărut și el a fost mutat încă încoace. Fai de capul meu, deci o lucra natura aici ca nebuna. Băi, e faină treaba și cu parcarea asta nouă amenajată aici. Sperăm să fie liberă, așa cum am văzut și cum am întrebat acum la o gheretă de înghețată. Nu am găsit niciunde nimic să scrie despre parcare, dar vedem că sunt camere la intrare și la ieșire. Poate sunt strict de monitorizare, să vadă cine intră, cine iasă. Bun, următoarea destinație, 13 km de aici, mergem la dușurile alea gratuite.
am mai luat la balerele la noi, dar am lăsat-o parcată pe marginea drumului. Aici este ceva centru de închirieri de biciclete, am întrebat dacă putem lăsa, o zis că da. Și acum mergem un pic pe jos. Aici bate vântul. Cred că am găsit. Și-s dușul, da, una din asta. Hai că ne băgăm amândoi să nu mai ocupăm un loc. Sunt dușurile de la plajă. Nu se închide ușa. Asta. Hai aici să vedem. Nu fă un test cu ușa dacă se închide. Perfect. Hai. Am venit separat că nu e loc de amândoi într-un duș din ăsta. Am revenit. Aici e fain să fi spălat iară. Și acum voiam aici să vă arăt pe Maps că e chiar în Loken, numai trebuie să scrieți bine. Loken se scrie L-O-K-K-N. Scrie Lokenstrand, Loken. Așa găsiți pe hartă. Dacă aveți noroc, e o parcare chiar aici la poate nici un minut de mers pe jos. Și noi am lăsat-o cu încă vreo 100 de metri, așa, efectiv pe stradă. Hai să mergem la următoarea locație, la acea plajă. Până acolo mai avem de aici, hai să vedem, peste 20 de kilometri, aproape jumătate de oră. Am ajuns pe plajă. E bine că a plouat și e tasat un pic nisipul. Nu e din la fin. Bine, dar se usucă. Ce tare e ideea să te lase. Aici chiar la intrare arăta camparea interzisă, dar uite-te câte campere sunt aici. Și încolo. Crede-mă că dacă mai rămâne careva, rămân și eu, nu crezi că plec. Prima experiență de acest gen. O lăsăm așa. Sperăm să nu se usuce nisipul prea tare, să ne afundăm când vrem să plecăm. Dar cred că mai încolo, cred că arată o ploaie. Și dacă îi mai dă o ploaie mai diseară, atunci se mai tasează la loc. Bă, dar ce faină e senzația, niciodată n-am făcut așa ceva. Noi mai aveam un loc pe listă când coborâm un pic pe la jumătatea Danemarcei, pe coasta de vest. Dar nu știam că e și aici în nord. Așa că îi mulțumim lui Bobby pentru recomandare. Nu știam de treaba asta aici.
Dragilor, am ieșit la o scurtă plimbare aici pe malul mării. Robert a mai lucrat, a mâncat. Îl las și pe el să vorbească, că vorbește puțin. Vreau. Mai pot tremur dacă nu vorbesc. E un domn aici lângă, v-am arătat și mai înainte un cadru. Tot are zmeu din ăsta gonflabil. Mai înainte am avut o caracatiță, acum a zburat o broască. Am ieșit la plimbare că ne așteptăm la ploaie puțin mai târziu. Și am zis că de editat pot mai târziu, dar de plimbat nu. Așa că hai să ne plimbăm un pic. Să vă prezint aici pe vânătoarea de scoici. Am băgat vreo oră de plimbare, revenim la Dubiță și uite, îi găsim pe nemții ăștia aici. Deci plaja asta are, cred că, 3 km. Și doar aici au găsit loc să se parcheze lipiți de noi, uite-te. Bine că au lăsat loc măcar să pot să-mi deschid portbagajul. Bă, ce oameni! No. Bună și pauza și plimbarea. Încheiem ziua 43. De aici, de pe plaja din Danemarca, de la Blokhus, cu K și cu H. Foarte fain. Și ne bucurăm că am ajuns aici, chiar îi mulțumim, cred că a 3 ore deja la Bobby când ne-a recomandat. Ne-am băgat în Dubiță că a început să picure, vine încet acel front, să vedeți iară ce merge spre Norvegia încolo, te doare mintea. Bine, mulțumim frumos că ne-ați urmărit, like, comment și subscribe, puteți deveni și membri dacă doriți, văzut că tot pun în avans pe cum reușesc să le editez episoade, așa că vă puteți uita la ele fără reclame. Sau cumpărăm o cafea, că mai ia somnul. Ceau, pe mâine! Ciao, ciao!